Dacă ești abonat HBO, ai acces gratuit la HBO Go. Activează serviciul HBO Go prin myupc.ro și bucură-te de filmele și serialele preferate. Pentru a beneficia de HBO Go, trebuie mai întâi să activezi serviciul prin intermediul contului MyUPC. Creează-ți contul la adresa myupc.ro. Introduc codul de client, codul de verificare afișat pe ecran, numele, adresa de e-mail și parola pe care dorești să o folosești. Pentru situația în care vei uita parola, e necesar să introduci răspunsul la o întrebare secretă. După acceptarea termenilor și a condițiilor, contul tău MyUPC va fi gata imediat. Intră pe hbogo.ro sau accesează aplicația HBO Go. Apasă butonul Autentificare, apoi Utilizator nou și selectează operatorul UPC România. Introdu adresa de e-mail și parola contului tău MyUPC. Acum te poți bucura de toate filmele și serialele de pe HBO Go. Vizionare plăcută!